muy buenas tardes. Bună ziua, bună seara sau bună dimineața fraților, surorilor și celelalte persoane care veți asculta această înregistrare. Dumnezeu să vă binecuvânteze în mare măsură și Dumnezeu să coboare binecuvântările Lui peste fiecare dintre noastre. De fiecare dată când ascultați un audio al cuvântului Dumnezeu, Dumnezeu se bucură. Așa cred că Dumnezeu se bucură foarte mult în acest moment, pentru că astfel cu toții veți asculta acest audio și eu de asemenea foarte fericită aici de a ne afla în această analiză al cuvântului lui Dumnezeu, împărtășind aceste lucruri cu dumneavoastră. Vom continua să vorbim despre Evanghelie și vom citi în Evanghelia după Luca, capitolul 14, în versul 25, vom vorbi despre felul în care Domnul evangeliza când El s-a aflat aici pe pământ, specific în Ierusalim. Acolo era unde Domnul se reunea, se congrega în majoritatea timpului ca să evangelizeze și pentru a-i reuni de asemenea pe ucenicii lui și multe alte persoane. Și aici în versul 25 spune: împreună cu el mergeau mulțimi mari de oameni. El vedea mulțimea, s-a întors și le-a spus: dacă vine cineva la mine și nu își urăște tatăl, mama, soția, copiii, frații, surorile, ba chiar însăși viața sa, nu poate fi ucenicul meu. Ce cuvinte atât de puternice sau dure, aparent. Aceste lucruri le spunea Domnul oamenilor, le-au ascultat ucenicii lui, pentru că Domnul vedea că oamenii îl urmau, oamenii îl urmau, pentru că el făcea multe miracole, atât de multe vindecări, multiplicând pâinea, le oferea tot ceea ce ei aveau nevoie, atunci ei, majoritatea, îl urmau ca să primească un beneficiu material. De aceea Domnul le spunea, această pildă pot să spun, această învățătură când le spunea că nimeni nu poate să vină la Dumnezeu sau să creadă în Iisus Hristos dacă înainte nu a lăsat în urmă familia. Și în versul 27 spune: oricine nu-și duce crucea și nu vine după mine nu poate fi ucenicul meu. De asemenea, era ceva greu de înțeles, dar noi aici vom analiza și vom vedea ce însemna această terminologie a Domnului, să-ți urăști tatăl, mama, soția, copiii, frați, surori. Domnul aici în niciun moment nu învăța că trebuia să urască, a urâ în adevăratul sens al cuvântului și nu a se îndepărta sau lăsa într-o parte sau a se îndepărta de aceste persoane sau o situație anume. Și de aceea, uneori oamenii spun că este foarte greu cuvântul lui Dumnezeu, că este foarte grea Evanghelia Domnului, dar nu este astfel. Aici în Matei, capitolul 10, să trecem aici în Matei, capitolul 10, unde vorbește despre aceleași lucruri Domnul. În versul 34 spune, Domnul spunea: să nu credeți că am venit să aduc pace pe pământ. N-am venit să aduc pace, ci sabie. Și Domnul se referea că El a venit pe pământ să predice Evanghelia Lui, dar cum oamenii erau obișnuiți să asculte o doctrină diferită, cum era legea lui Moise, era atât de diferit față de Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos. Pentru toți era ceva imposibil, greu de acceptat, ceva greu de înțeles sau de crezut și mult mai puțin, cu atât mai mult de acceptat, repet. Și Domnul spunea că nu a venit să aducă această pace pe pământ, a venit să aducă pace pentru cei, care, pentru sufletele oamenilor, fericirea în sufletele oamenilor este ceea ce El spunea din punct de vedere fizic, material. El nu a venit să aducă pace și nu mai bine neînțelegeri între familii, între vecini,
prieteni, cei care ne-au dat viață. Între toate aceste ființe, putem spune că a venit să aducă această diviziune sau dușmănie. De aceea Domnul, în versul 35, le spunea căci am venit să-i despart pe om de tatăl său, pe fiică de mama ei, pe noră de soacra sa. Aceste lucruri erau un fel de a spune, un exemplu, o ilustrație. Și de ce? Este o realitate, este un adevăr. Aceste lucruri s-au întâmplat în toată viața noastră. Celor care am cunoscut Biblia, celor care am cunoscut Evanghelia adevărată a Domnului, cei care ne-am îndrăgostit de cuvântul adevărat al lui Dumnezeu, atunci noi venim la biserică, ne congregăm din acel moment când l-am cunoscut, căutându-L pe Dumnezeu, căutându-L astfel dintr-un punct de vedere diferit și de asemenea diferit felul de a-L căuta pe Dumnezeu, pentru că înainte îl căutam pe un Dumnezeu ca o materie, ca o imagine, ca o pictură, ca un idol, o statuie. Bun, cum putem spune, cum îl căutam înainte pe Dumnezeu, dar când l-am găsit pe acest Dumnezeu în duh și în adevăr, am început să ne congregăm, să citim Biblia, să-L lăudăm pe acest Dumnezeu, să-i cântăm, să-L căutăm din tot sufletul și să-L slăvim. Atunci, familiile noastre au fost primii care s-au supărat, s-au mâniat, primii care au început să ne critique, să ne amenințe. Pe mulți dintre noi, pe mulți inclusiv i-au dezmoștenit, i-au amenințat și le-au spus: ieși afară din casa mea, tu nu ai niciun drept să trăiești în această casă, tu ți-ai schimbat religia, trebuie să pleci. Și astfel este adevărat ceea ce Domnul spune aici, că a venit să pună sabia în familie, între fiică și mamă, între noră și soacră sau invers, tatăl împotriva soției, soția împotriva soțului, părinții împotriva fiilor și invers, vecinii, prietenii, restul oamenilor. Bun, toate aceste lucruri au început criticile, au început să ne judece, să ne critique, uneori chiar să blesteme, să se uite la noi într-un fel diferit, rar, să ne spună că am înnebunit, că suntem niște nebuni. Bun, atâtea lucruri de cuvinte, de jigniri, de insulte și de multe agresiuni fizice și de asemenea verbal, care au venit împotriva fraților, surorilor din biserică, pentru că urmează calea Domnului și Domnul de asemenea ne spunea: și dușmanii omului sau bărbatului vor fi chiar cei din familia lui. Și astfel se întâmplă, este cert, pentru că eu în timpul în care l-am în biserica lui Dumnezeu, oamenii îmi povestesc, părinții mei m-au alungat din casă, alții îmi spun: soțul meu mi-a cerut divorțul, alții îmi spun: soția mea mi-a cerut divorțul. Și astfel sunt toate problemele și greutățile și neînțelegerile pentru faptul că urmăm calea Domnului, calea dreptății, pentru că această cale a lui Dumnezeu este dreaptă, este perfectă. Dar noi, cei umani, suntem atât de ignoranți și avem o minte atât de mică că nu putem atinge să înțelegem manifestarea lui Dumnezeu și nici să prețuim, să valorăm ceea ce Dumnezeu ne oferă nouă. Pentru că Dumnezeu ne oferă pace în suflet, în inimă, pacea interioară. Dumnezeu ne oferă fericire, pentru că multe persoane, mulți bărbați și femei, care au totul în viață, au bogății materiale, au bani, au familii, au prieteni, vecini, au totul. Spun ei, trăiesc o religie și practic o religie anume, dar totuși în sufletele acelor ființe nu există pace și nu există fericire. Și mulți se sinucid, mulți intră într-o depresie, mulți fac atât de multe lucruri nebunești în viață, pentru că nu găsesc acest lucru de a înțelege existența vieții. Nu știu ce li se întâmplă, nu înțeleg ce li se întâmplă, încep să dispere, înnebunesc și de asemenea îi nebunesc pe alții.
Toate aceste lucruri se întâmplă pentru că este Dumnezeu singurul care dă această pace, fericire în interiorul sufletelor noastre. De aceea Domnul Iisus Hristos spunea, eu nu am venit să aduc pace, dar nu se referea la pacea în sufletul nostru și nu pacea fizică, materială, pe pământ, că toate familiile să fie fericiți, nu, și nu că Domnul știa că oamenii când vor începe să urmeze calea Lui, atunci ei vor avea proprii dușmani, chiar din familia Lui și cei din împrejur. Aceste lucruri s-a întâmplat, Domnul le-a spus și astfel s-a întâmplat de când Domnul ne-a lăsat Evanghelia perfectă. Astfel s-a întâmplat în tot acest timp și în toți acești ani. Am văzut că aceste lucruri li s-au întâmplat oamenilor, de asemenea mie mi s-a întâmplat, dar eu am fost firmă în cale, pe calea lui Dumnezeu, am mers înainte, am lăsat în urmă disprețurile familiei sau al prietenilor, nu le-am făcut caz și eu am continuat pe calea lui Dumnezeu. Pentru că aici, în versul 37, spunea Domnul Iisus Hristos, cel ce iubește pe tatăl, pe tata sau pe mama mai mult decât pe mine nu este vrednic de mine și cel ce iubește pe fiu sau pe fiică mai mult decât mine nu este vrednic de mine. O altă ilustrație pe care Domnul o oferea dând acest exemplu, că existau persoane care cunoșteau cuvântul său, adevărata Evanghelia, tatăl, mama deja începeau să-l disprețuiască, să-l amenințe, să spună te voi îndepărta din casă, sau ca el să nu piardă moștenirea sau prietenia tatălui sau mamei. I-a spus, atunci eu nu voi mai merge la această biserică, nu mai voi întoarce la această biserică, nu-ți face griji. Și la așa ceva se referea Domnul. Cel care îl va prefera pe tatăl, pe mama, prietenii, oricine ar fi, în schimbul de urmării căii lui Dumnezeu, spune că acea persoană nu este vrednică de Dumnezeu, nu este demnă să primească binecuvântările lui Dumnezeu și din acest motiv mâna lui Dumnezeu se îndepărtează ca să-i binecuvânteze. De aceea Dumnezeu s-a îndepărtat de multe persoane și nu-i aud. Când se roagă, nu îi aude. Când îi strigă lui Dumnezeu, nu îi ascultă. Când îl invocă pe Dumnezeu, Dumnezeu nu le ascultă și nici nu le oferă binecuvântări și nu în schimb îi lase să sufere. De ce? Pentru că ei în schimb au preferat comoditatea lor, stabilitatea economică, socială, fizică, materială. În toate aspectele au preferat acea comoditate înainte să-L urmeze pe Dumnezeu, abandonând toate acele lucruri fizice, materiale. Și toate cele prietenii de asemenea. Și aici spune, cel care își va iubi fiul sau fiica mai mult decât mine, nu este vrednic de mine și cel ce nu-și ia crucea și nu mă urmează, nu este vrednic de mine. A lua crucea Domnului ce înseamnă? Suferințele, disprețurile, momentele grele din viață, greutățile, zilele rele, când vine o boală, când avem un accident, sărăcia, lipsa de unui loc de muncă, lipsa unei fericiri în căminele noastre, toate aceste lucruri înseamnă aduce o greutate, o cruce. Asta înseamnă crucea, o greutate, o suferință, o greutate, o tortură. Crucea era simbolul din tot ceea ce se suferă, pentru că o persoană a păcătuit, i-a greșit lui Dumnezeu, atunci aceste lucruri însemna crucea. De aceea Domnul Iisus Hristos a trebuit să ducă o cruce care simbolic însemna greutatea, amărăciunea și suferința tuturor ființelor umane care într-o zi vor crede în Domnul Iisus Hristos și El va trebui să-l ierte de acele păcate și să le ia acele greutăți, acele suferințe, dându-le pace, fericire, bucurie. Dar El a luat acest lucru pentru a suferi și astfel în schimb să le ofere oamenilor celor care într-adevăr îl urmează, să le ofere pace, fericire și într-o zi viața veșnică. Asta însemna această cruce și aceste lucruri însemna că Domnul spunea că El a venit să pună această sabie între familii și între persoane. Dar noi în ziua de astăzi, care am trăit aceste experiențe, în schimb, am primit binecuvântările lui Dumnezeu, sprijinul din partea lui Dumnezeu și noi când ne aflăm
într-o greutate sau bolnavi sau o boală gravă. Ne rugăm lui Dumnezeu, îi cerem lui Dumnezeu, El ne ascultă, El ne întinde mâna, El ne vindecă, El ne eliberează, El ne dă pace, fericire, ne ajută să rezolvăm problemele noastre, ne ajută și ne deschidă ușile unui loc de muncă, ne dă multe binecuvântări de multe tipuri materiale, spirituale, atunci întotdeauna îl avem pe Dumnezeul nostru alături de noi. Am văzut că noi nu vom câștiga nimic avându-i mulțumiți pe părinți, pe vecini, cei care ne criticau că îl urmăm pe Dumnezeu. Ne-am dat seama că este mai bine să-l urmăm pe Dumnezeu, pentru că astfel cu ajutorul lui Dumnezeu vom obține totul. Așa că vă invit pe toți dintre noastre, pe frații și surorile mele, noastră deja cunoașteți doctrina și știți că ați abandonat multe lucruri ca să-ți urmați pe Dumnezeu. Dar dacă sunt persoane care acum cunosc această cale a lui Dumnezeu, acest cuvânt sau ascultă această învățătură, vă invit să citiți Biblia ca să reflectați, ca să vă gândiți și să o vedeți că este mai bine să-L urmăm pe Dumnezeu decât să avem neapărat familia. Pentru că familia într-o zi nu vă va susține, nu vă va oferi totul, nu vă va da pace, fericire. Nu, prietenii de asemenea. Nimeni nu vă va oferi fericirea, singurul este Dumnezeu. Să-L alegem pe Domnul Iisus Hristos, să alegem să-L urmăm pe Dumnezeu nostru, ca El să spună, noi suntem vrednici de El și de binecuvântările Lui. Pentru că dacă avem acea ambiție egoistă pentru lucrurile din viață, vom pierde totul. Vom pierde binecuvântarea din partea lui Dumnezeu și de asemenea viața veșnică. Așa că este mai bine să urmăm calea Domnului nostru Iisus Hristos, adevărata Evanghelie. Să citim Evanghelia este foarte important, pentru că aici întâlnim adevărul lui Dumnezeu, doctrina care ne duce spre viața veșnică. Așa că vă mulțumesc. Haideți să ne rugăm lui Dumnezeu și în această rugăciune noastră puneți-vă mâna la inimă dacă aveți cerințe, dorință din suflet sau sunteți bolnavi, ridicați-vă mâinile dacă puteți și cereți lui Dumnezeu că El vă va binecuvânta. Binecuvântat Tată Ceresc, atotputernic, Tată Sfânt, te laud, Doamne, îți mulțumesc și îți dau ție toată slava, toată lauda. Tu ești Domnul întregii creații, Tu ești Domnul întregului univers și ne guvernezi, Tată Sfânt. Suntem, Doamne, creația Ta, suntem creaturile Tale, dar de asemenea suntem fiii Tăi, care Te-am cunoscut și Te cunoaștem, îți cunoaștem calea Ta adevărată. Ne simțim foarte fericiți, Doamne, să ne simțim fiii Tăi, de a avea mâna Ta cea puternică care ne binecuvântează. Tată Sfânt, cu mila Ta este atât de mare și este pentru totdeauna. Te rog, Doamne, să întinzi mâna Ta cea miloasă și puternică și pune mâna Ta peste capul fiecăruia, bătrâni, copii, cei care au nevoie, pentru că unii dintre ei sunt bolnavi, au boli incurabile, alții au boli datorate acelor vrăjitorii, alții posibil suferă de acel virus care lucrează în această lume, care ne face să suferim, dar cu ajutorul Tău vom merge înainte, cu ajutorul Tău cu toții vom merge înainte. Întinde mâna Ta vindecătoare, vindecă-i de orice boală, de orice durere, îndepărtează capcanele celui rău, întinde mâna Ta, vindecă-i, fă miracole, semne, Doamne, și de asemenea Te rog, Tată Sfânt, ca Tu, Doamne, să le oferi dorințele din sufletele lor, cerințele lor, Doamne, pe care ei le au în acest moment în fața Ta, care își cer, Doamne, ascultă-i, Doamne, oferă-le ceea ce își cer, Doamne, în numele slăvit al Domnului nostru Iisus Hristos, binecuvântarea Ta să fie peste fiecare dintre ei. Îți mulțumim, Doamne, pentru dragostea Ta și îți mulțumim în numele slăvit al Domnului Iisus Hristos, binecuvântat și lăudat să fie numele Tău din veci în veci. Să cântăm corul 105 care spune: numai puterea lui Dumnezeu. Solo el poder de Dios puede cambiar tu ser. La prueba yo te doy, Él me ha cambiado a mí. ¿No ves que soy feliz sirviendo al Señor?
nueva criatura soy, nueva soy. Solo el poder de Dios puede cambiar tu ser. La prueba yo te doy. Él me ha cambiado a mí. ¿No ves que soy feliz sirviendo al Señor? Nueva criatura soy, nueva soy. Slavă Dumnezeului nostru, îi mulțumim lui Dumnezeu, Dumnezeu să vă binecuvânteze, vă iubesc din tot sufletul. Pe curând!